Suntem la secțiunea Poezie Copii, clasele a 5-a, a 6-a. Ordinea este mențiune, locul 3, 2, 1. Precizez încă o dată că elevul care a câștigat locul întâi o să rămână pe scenă, o să rog să rămână pe scenă, alături de noi, și să citească din lucrarea pe care a primit-o poezia sau eseul care a câștigat. Mențiune. Banea Diana, clasa a 6-a, Școala Generală Țântiș. Premiul al 3-lea se acordă domnișoarei Cezar Oana, clasa a 6-a, Gimnaziul de Stat Octavian Goga, Sighișoara. Cu această ocazie țin să felicit participanții de la Sighișoara și care și anul acesta au fost în număr mare. Vreau să-l salut pe domnul Panaitescu Emil, domnul care ne face poze și filmează. Este angajat al Muzeului Național de Istorie din Sighișoara. Locul al 2-lea, Coman Mălina Gabriela, clasa a 6-a, Școala Generală Ioan Deoleanu Gheja. Locul al 2-lea, Poezie, secțiunea Copii, clasele 5-6. Și locul întâi se acordă la secțiunea Poezie, clasele 5-6, domnișoarei Moga Anca Ioana, clasa a 6-a, grup școlar Samuel Nicu Sărmașu. Iată că a venit vremea, doamna profesoară. Bun. Aplauze pentru domnișoara Moga Anca Ioana, poezie, clasele 7-8. Mențiune. Fete de Timea, clasa a 7-a, Școala Generală Ioan Verduțiu, Lubuș. Tot mențiune. Burgera Luca, clasa a 7-a, Gimnaziul de Stat Nicolae Gheorghe, Sighișoara. Tot mențiune. Lidiu Dragoș, clasa a 7-a, Școala Generală Radu Popa, Sighișoara. Locul al 3-lea, Mileșan Ioana, clasa a 8-a, Școala Generală Norun Luduș. Locul al 2-lea, Anca Sebastian, clasa a 7-a, Școala Generală Tăureni. Tot locul al 2-lea, Olaru Betina, clasa a 8-a, Gimnaziul de Stat Octavian Goga, Sighișoara. Și locul întâi, secțiunea Poezie, clasele a 7-a, a 8-a, se acordă elevei Ioane și Roxana, clasa a 8-a, Școala Generală Ioan Verduțiu, Lubuș. Este aici? Exact ca și la secțiunea trecută, o să rog pe domnișoara să vină alături de mine. Urmează premiera la secțiunea Liceu, eseu. Aceeași ordine, mențiune, locul 3, locul 2 și locul 1. Mențiune. La secțiunea eseu, liceu, se acordă domnișoarei Sicobean Oana Anca, clasa a 10-a, grup școlar industrial Ludu. Tot mențiune se acordă domnișoarei Barnu Asma Carla, clasa a 10-a, grupul copiilor Târnăveni. Locul al 3-lea se acordă domnișorului dascălu Beniamin Florin, clasa 11-a, grup școlar Samuel Nicu Sărmașu. Locul al 2-lea se acordă domnișoarei Puiac Sorina, clasa 11-a, grup școlar industrial Luduș. Locul 1 la secțiunea eseu, liceu,
se acordă domnișoarei Filip Loredana, clasa 12-a, Colegiul Național Mircea Eliade, Sighișoara. Felicitări! Felicitări domnișoarei pentru că a câștigat locul întâi. Exact, eu o să țin microfonul. Mai este un microfon dacă vrei? Îl țin eu. O clipă. Mă zbat, mă lupt, dar valurile mă trag la fund. Apuc să iau o gură de aer, dar în clipa următoare mă sufoc din nou. Tot corpul meu se zvârcolește în încercarea de a ieși la suprafață. Se încleștează, se strânge. Disperat, încearcă să găsească lumină, dar toate simțurile sunt amorțite. Cu ultima suflare caut un sprijin, un ajutor, dar nimeni nu aude strigătul strâns din suflet. Nimeni nu mă salvează. Fiecare mușchi pulsează, iau închițituri mari de apă și simt că mă lasă puterile. Forța mi se năruie, corpul meu se lasă bătut. Nu, țip eu, dar este prea târziu. Mă înnec. Acum e liniște. Imagini dansează în fața mea. Azi dimineața mi-a fost fric, dar nu m-am plâns. Strâns în spasme și dureri, m-am luminat. Am înțeles cât de puțin știm să profităm de clipa noastră. Mi se pare atât de normal să nu ne doară nimic, încât uităm să fim mulțumiți pentru simplul fapt că trăim. Când mi-am revenit, am avut senzația că am pierdut vremea de multe ori. Ar trebui să ne bucurăm de fiecare clipă. Oare mai e cineva care să simtă o strângere de mână, să vibreze la o atingere, la o șoaptă, la o adiere? Toți căutăm fericirea, dar nu căutăm unde trebuie. În noi. Fericirea trăiește în noi. Am ajuns la concluzia că în viață întâlnim mai multe momente de suferință decât de fericire. Ca să ne maturizăm, trebuie să suferim. Ca să înțelegem unele lucruri, trebuie să suferim. Ca să devenim mai puternici, suferim. Ca să devenim mai buni sau mai răi, suferim. Fiecare zi trece cu noi, alergând în stânga și în dreapta, căutând mijloace de a ne îmbunătăți viața. Căutând și iarăși căutând. Puține sunt clipele în care zâmbim din tot sufletul, când putem spune că suntem fericiți. Și nici acestea nu durează prea mult. Căci rutina obositoare ne învăluie din nou. Așa că, hai să ne oprim o secundă, să tragem adânc aer în piept, să închidem ochii și să-i deschidem din nou. Să stăm pentru un minut jos, fără să facem nimic, doar să realizăm că trăim, că existăm, că nu suntem niște fantome care bântuie ziua și tot noaptea, pentru că așa sunt programate. Așa că, hai să tăcem, să fie liniște, pentru că astfel poate auzim șoaptele sufletului și înțelegem că dacă alergăm, nu ajungem mai repede la destinație și că uneori e nevoie de repaus pentru a ne puțini mintea și sufletul. Dacă eu merg pași înceți, dar sigur, voi ajunge mai repede decât tine, cel care alergi și te împiedici la fiecare 2 pași. De aceea am căzut în apă, pentru că alergasem. Alergam de mine. Ce împrejurare ciudată de a mă regăsi. Am greșit mult, dar nu mă judeca. Nu e vina mea, pentru că asta simt. Cu ce sunt eu de vină dacă inima mea a nebunit și s-a bătut de la drumul bătătorit? Drumul oficial, drumul pe care merg toți. Eu vreau să merg pe propriul meu drum. O lumină orbitoare mă înțeapă. Unde sunt acum? Deschid ochii încet și văd o umbră zâmbitoare. E el. M-a salvat. Mi-a auzit strigătul. O clipă de fericire cântărește mai mult decât 10 clipe de suferință. Mulțumim! A fost domnișoara Filip Loredana, câștigătoarea secțiunii Eseu Liceu, clasa 12-a, Colegiul Național Mircea Eliade de Sighișoara. Mulțumim încă o dată! În continuare, o să avem încă 2 premii speciale și ne apropiem de final cu această ocazie. În primul rând, Biblioteca Orășenească Luduș, prin doamna directoare Cazac Adele, va acorda premiul de debut cea mai mică finalistă pentru Pârlea Ștefania de la Gimnaziul de Stat Zaharia Boiu, Sighișoara. Premiul de debut cea mai
tânără finalistă, Pârlea Ștefania, de la Gimnaziul de Stat Zaharia Boiu Sighișoara. O domnișorică foarte talentată, așa am înțeles. Și, doamna rectoare, vă spune. Vreau să contactez că dintre 130 de participanți s-au calificat 28 și o singură domnișoară a fost care a fost din clasa 5. Deci felicitări!